ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria trimitelor pofticioase. Astăzi vreau să fac ceva dulce, vom avea un sărbătorit în familie, pentru care vreau să-i fac o surpriză cu ceva dulce. Ce știu că îi place, bineînțeles. Voi face coji pentru niște mini tarte. Voi pregăti coca pentru coji, pe care va trebui să țin la rece, așa că ne vom întinde pe ceva cu acest video și să ne apucăm de treabă. Cu voraj de desubt să lumea alunece castron, un ou înăuntru, pe care îl mermelesc un pic. Voi pune și puțină sare. Ca să nu mermeleze degeaba, adaug și zahăr. Amestecăm cât de cât. Nu cine știe ce, că luăm și la frământat un picuț. Peste zahăr, ou, pun făina, bâlbâc. Și peste toate astea voi pune unt pe care l-am dat pe răzătoare și l-am pus în frigider. Deci mă duc după unt și revin. Untul rece de la frigider, dat pe răzătoarea cu ochiuri mari. Facem și cu ea bâlbâc. Dacă putem, ținem la congelator. Cu cât e mai rece, cu atât e mai bine. Și acum frământăm ușor să incorporăm toate ingredientele pe care le-am pus și punem la rece. Am ținut mâinile în puțină apă rece și acum începem și facem așa. Cu ambele mâini, că merge mai repede. Deci trebuie să iasă cumva, să zic, nisipos. Nu mermelim prea mult, că riscăm să ne crape coca când o punem în forme. Dar facem până când se distribuie uniform și untul. Putem să facem și așa. Putem băga și într-o gicuță, dar eu nu l-am mai scos pentru atâta lucru, pentru că merge repede. Secretul e să, cel puțin cum știam eu de la mama, să fie rece. Să fie toate reci. Și la fel secretul să nu fie făină de pâine, din aceea cu mult gluten. Eu am aceeași făină, cea de la moară, care este de pâine. Acum voi vedea ce iese. Cam asta ar fi. Strângem într-o biluță. Punem în folie sau în pungă. Și băgăm la frigider câteva ore bune. Putem și o zi, două. Când îl scoatem, dacă este prea tare și va fi tare, îl lăsăm un pic pe blat și îl putem întinde în forme sau într-o singură formă, depinde cum vrea fiecare. Și am pus folie, facem bâlbâc cu domnul, dacă vrea să iasă, dacă nu, băgăm mâna. Facem cât mai întins ca să răcească repede dacă ne grăbim. Acoperim așa frumușel peste tot și cu el la frigi până se întărește. Acum fiecare așteaptă cât poate. Bine ar fi să-l lăsăm cât mai mult. Deci cu el la frigider, la răcit. Am scos de la frigider coca. A stat 3 ore. S-a întărit ceva spre bine. Mi-am scos și formele. Am 3 feluri. Bărcuțe.
rotunde, iar astea sunt ale mamei. Au 250.000 de ani. Cred că sunt de savarine, că sunt un pic altfel. Unele sunt mai crețe și unele mai puțin crețe. Astea de la mama sunt mai mari, astea sunt mai mici. Pentru cele pe care le am eu, îmi trebuiesc biluțe de 20 de grame. Pentru bărcuțe care sunt tot ale mele, îmi trebuie 15, dar astea nu le-am mai folosit. Vom vedea dacă ne rămâne cocă, voi încerca și în ele. Desfac coca. Și așa cum este, direct din frigider, rece. Mi-am pregătit și cântar. Voi începe să cântăresc, să-mi fac biluțe pentru cele două forme. Pur și simplu tai așa și încep să cântăresc. Douăzeci odată, 20, 20. Așa cum este tare, dacă o mermelim un pic în mână, iată, fiind cu mult unțea și nu ia. Facem biluțe, luăm forma și fără nimic pe ea, deci nu ungem, nu nimic, începem și întindem. O să vă arăt la una singură, că n-are sens să vă plictisesc. Frumos în margini. După care eu așa le fac. Le tai cu degetul, nu iau cuțit, nu nimic. Da? Deci punem așa în forme. După care formele le mai dăm iarăși la frigider aproape o oră. După un sfert de oră, atât mi-a luat să umplu 25 de din astea rotunde și 9 bărcuțe. Ele sunt așa, le-am pus deja în tavă. Ce vom face? În fiecare venim și înțepăm ca să nu se umfle. Le băgăm la frigider o oră, după care le băgăm la copt în cuptorul preîncălzit, căldură sus-jos fără ventilație, la 185 de grade pentru, vă spun după aia cât le-am ținut. După 10 minute, la 185 de grade, cojile de tartă arată așa. Le-am lăsat să se răcească. Prima tavă am scos-o deja. Sunt pe grătărel. Ar trebui să iasă și astea la fel de ușor ca primele. Hai să vedem. Deci pur și simplu le întoarcem și au ieșit. Ce ușor. Le las bine la răcit, facem crema. Crema poate să fie de vanilie, de ciocolată, de fistic, fiecare ce-i dorește pipoțica. Eu voi face o cremă de vanilie, după care voi pune fructe, căpșuni în cazul meu, pe deasupra și mă mai gândesc dacă fac și un jeleu. Vedem în continuare ce o să iasă. Pentru crema am pregătit gălbenușuri, zahăr, amidon și unt. Și bineînțeles, esență de vanilie, dacă este cremă de vanilie. Vom mermeli un pic astea și bineînțeles laptele pe care nu l-am scos, îl voi scoate acum. Bultubuc zahăr, bultubuc și amidonul. Punem tot, că dacă nu se îngroașă, zicem că de-aia nu s-a îngroșat. Untul vom pune după ce fierbe compoziția asta.
Deci am bilibostrit bine astea și începem să punem lăpâile. Renunțăm la tel, cel puțin eu așa fac. Ne mutăm pe foc cu o lingură de lemn. Se amestecă mai bine cu lingura de lemn. Deci, crema mea a început deja să se îngroașe. O vom ține pe foc până se îngroașă bine. Eu am avut întâi la foc mare ca să înceapă să fiarbă, după care acum am dat focul mic. Și după ce scăpăm de tot lichidul și ajunge la de care să vrem să o facem, începem să punem câte un pic untul. Voi începe acum să adaug din unt. Pun câte puțin ca să nu se taie. Am mai pățit-o și atunci am zis câte puțin. Și tot așa până terminăm tot untul. Am schimbat, am pus și telul, că am zis că mai omor din cocoloașe. Mai punem și din unt. Și tot așa până terminăm. Am pus crema într-un alt castron. Nu am lăsat-o în ăla în care am preparat-o, s-a răcit. Arată așa. Deci e destul de tărișoară. Am tăiat și o parte din fructe, peliuțe, și acum să ne apucăm să umplem tartele. Am pus crema într-un poș. Nu le umplu cu crema prea mult, pentru că vreau să, după ce pun fructele, să văd dacă voi pune și gelatina pe deasupra. Fiind tăiate, vor oxida, ceea ce înseamnă că va trebui să pun și gelatina. La cât de repede se vor mânca, poate scap de făcut gelatina. Tartele mele sunt gata, așa au ieșit. Tartele rotunde, mini tartele. S-a votat să pun tăiat cubulețe și bărcuțele. Bărcuțele așa, tot cubulețe, și tartele plus primele pe care le-am încercat cu dita mai ferioaiele. Rețeta este super mișto, e bună. Cum să le pun eu să vadă mai bine? Uite așa. Este ușoară, ușor de făcut. Este foarte bună. Vă recomand să o încercați. Și dacă o încercați, puteți să-mi puneți în comentarii cum v-a ieșit. Să-mi puneți poze, poate îmi dați idei de decorat, că nu le am cu decoratul. Bine, nu le am cu multe, dar asta e partea a doua.
dacă vi se taie crema. O puneți în frigider un pic, se răcește și când o amestecați, wow, e ca nouă. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și că m-ați urmărit și sper să încercați rețeta. Și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Vă pup!